Bun găsit la știrea mea! După crima de la Barbut de acum câteva zile se vorbește foarte mult despre interlopi. Dar lumea interlopă este cu noi, dintre noi, printre noi. Ia vedeți aici niște imagini sugestive. Am supărare de-ai putea dacă stai la masa mea. Bea și tu să te amețești, poate nu te mai trezești. Asociația de Protecție a Cetățenilor Simpli anunță lansarea ghidului de supraviețuire în lumea interlopă numit Cum să scapi de necazuri fără poliție. Iată câteva sfaturi. Nu ieșiți din casă decât după ce s-a terminat bătaia din fața blocului sau din cartier. Nu chemați poliția și nu stați în dreptul geamului să nu cumva să vă treziți cu vreo bilă în cap. Dacă pe stradă cineva, un cercetor mai solid sau un bombardier supărat vă cere o țigară, dați repede tot pachetul, de la început. Și tot ce aveți prin buzunare, telefonul, ceasul, ce aveți acolo. Și apoi faceți-vă nevăzut imediat. Să nu cumva să vă găsească și să vă ia și degetul mare cu care se poate deschide smartphone-ul, că fără degetul mare, n-are amprentă, nu se deschide telefonul. Înțelegeți ce vreau să spun. Dacă sunteți într-un restaurant și la masa alăturată se așează niște persoane în maiou, cu spate lat și gâturi groase, tuși proaspăt cu freze artistice și tatuaje pe toate membrele, e bine să plecați repede de acolo, pentru că respectivii poate că au venit să-și ridice taxa de protecție și nu vreți să fiți neapărat martori la chestia asta. Nu sunați la 112, pentru că vor afla imediat. În locurile aglomerate, păstrați distanța de 2 metri între persoane. Dacă din greșeală băgați mâna în buzunar și găsiți acolo o mână străină, cereți-vă scuze imediat pentru deranj și strecurați urgent o hârtie de 100 de lei care compensă pentru că nu aveați nimic în buzunarul respectiv. În cartierele periferice sau lângă cazinouri ori săli de păcănele, dacă aveți treabă noaptea și sunteți pe jos, neapărat să aveți la dumneavoastră cel puțin o sabie, dacă nu o toporișcă sau un pistol cu bile. Măcar cu bile. În oraș, țineți copilul de mână să nu dispară. Dacă îl pierdeți, îl veți găsi probabil artist la Paris sau la Roma, cântând la acordeoane. Dacă aveți fete de liceu, țineți-le din scurt și instruiți-le să nu meargă cu autostopul, deoarece în loc să ajungă la școală la Pașcani, vor ajunge într-o vitrină la Amsterdam. Acestea au fost câteva sfaturi de bună practică din manualul cetățeanului amator, lecția 1, cum să scapi de dușmani sănătos, repede și fără urme. La revedere!